Bă, fraților, haideți că m-am teleportat aici. Deci, efectiv m-am teleportat, nu e nicio barcă pe aici. Să nu cesc că e ascunsă sau ceva. M-am teleportat aici pentru că am auzit că Siren Head a fugit aici. Că știți că în ultimele episoade a apărut Siren Head, m-am bătut cu el, bla bla bla, și cu Bamban m-am bătut chiar. Și știi că s-a răspunde aici pe insula asta, că a fugit atunci, el a fugit. Am vrut să-l bat și a fugit. Și, nu știu, am venit să-l căutăm, să vedem dacă chiar e aici. Și mi-am luat și această armă foarte puternică cu rachete. Uitați, fiți atenți, 3, 2, 1. Am tras cu ea, fiți atenți și... BOOM! Ok. Și a explodat. Și acum o să not până acolo să vedem dacă chiar e aici sau nu. Pentru că, vedeți, deja pare ciudată rău de tot această insulă, după cum puteți observa. Uite cum înnot, na. Ok, hai să notăm cum trebuie, că altfel poate ne necăm pe aici, cine știe. Și da, apăsați și voi pe butonul de like și abonați-vă dacă mai vreți episoade de genul. Mulțumesc! Ok, hai să verificăm aici, să vedem, bă, chiar e sau nu e, sau ne-am luat țeacă. O să țin arma și o să merg ușurel rău de tot, înțelegeți? Ușurel rău de tot încât să nu ne poată observa nimeni. Ok. Ok, bă, nu văd nimic momentan. Să mișcă, opa, să cam mișcă toată insula, vedeți? Bă, ce să mișcăm așa? Iută-l! Bă! Na, că trag în el. Mă, m-am tras în el. Na de aici. Na de aici. Așa, așa, stai pe loc. Na de aici. Nu, bă, fraților, ați văzut? M-a lovit cu undă din aia sonică. Ok, deci nu cred că e prea funcțională această bazuca contra lui, dar fiți atenți. Tragem în sus și după venim așa. Și ar trebui să-l lovească, nu? Ok, uite așa l-am lovit. Hai, mă! Nu se poate, fraților, deci nu vine să cred că nu-l afectează această bazuca. Eu am luat-o și trebuia să-l afecteze. Ok, văd ceva, ia să mergem noi să inspectăm aici ce se întâmplă. Ok, să ies din apa asta să nu mă nec. Ok, vedeți? E ceva loc secret sub insulă, nu știu, mi-e cam frică să intru, dar știi ceva, o să intru, știi ceva? Deci o să intru. Hai să vedem. Văd că sunt lumini aici. Ok, nu mai intru. Cred că știu cine e ăla, cred că e Bamban. Ok, hai să vedem, poate mai e vreo intrare sau ceva. Ok, cine știe, poate mai găsim vreo intrare. Pentru că pe acolo nu putem intra. Nu știu ce caută Bamban acolo, dar... e acolo, asta vă zic. Că atâta... Ai de mine, ce mă fac eu acum? Ia să vedem, poate mai e vreo intrare. Oricum lui ăsta nu am ce să-i fac. Și acum cum mă teleportez eu înapoi? Trebuie să găsesc o modalitate să mă și teleportez. Asta e toată chestia. Că nu știu exact cum să mă teleportez. E pe aceea? Nu e nimic. Ok. Ușurel, ușurel de fapt, repede, ok. Trebuie să fie aceea și... aceea. Hai. Perfect. Bă, nu e același loc? Bă, cred că e același loc, nu? Hai să vedem ea. Da, pe același loc. Ok, hai să văd, poate găsesc eu vreo intrare. Da, se pare că am găsit. Era fix aceea lângă, nu știu cum de nu am văzut-o. Dar ceva nici nu mai contează. Hai să intrăm. Păi aici cred că poți intra cu... nu știu, cu barcă, cu ceva, nici nu știu. Nu știu, oricum, trebuie să am foarte, foarte mare grijă pe aici. Că ați văzut că era Bamban acolo, deci 100% la Bamban. Și eu acum pe unde iau? Hai să o luăm în stânga. Dar e și o ușă acolo în partea dreaptă, gen. Ok. L-ați văzut pe Bamban acolo? Sau l-am văzut numai eu? Nu știu, lăsați în comentarii dacă l-ați văzut și voi sau mi s-a părut mie. Deci e Bamban, frate, 100%. Nu are cum. Ia? Hai să verificăm încă o dată, poate mi s-a părut mie. Nu se poate. Păi, Bamban. Oare mă aude? Nu, cred. Uite, e foarte inofensiv, vedeți? Nu face nimic. Hai să trag bazuca în el. N-a de aici. A funcționat, nu vine să cred. Nu vine să cred. Nu pot să cred, deci pe el a funcționat și pe Siren Head nu funcționează. Deci nu vine să cred că pe el a funcționat și pe Siren Head nu funcționează bazuca aia și... Bă, ești nebun, a dropat ceva, ia. Hopa. Un Glock. Păi și ce fac eu, bă, cu Glock-ul ăsta? Doamne, oare o fi mai puternic să-l încercăm pe... să-l încercăm Glock-ul ăsta pe Siren Head, să vedem? Hai să vedem, poate chiar e mai funcțional, gen, mai puternic pentru Siren Head. N-am de aici, n-a de aici.
Nu de aici. A vrut să vină spre mine, dar s-a oprit, nu știu de ce. Ok. Doamne, nu funcționează, bă, fraților. Ce să mă fac eu? Unde e? Iută-l! Nu mă de aici, Siren Head. Uite-l cum face, el crede că poate ajunge la mine, dar e blocat acolo. Ia să explorăm noi aici. Poate aici, pe insula asta, găsim ceva folositor. Poate găsim ceva... Cum ar fi să găsesc, nu știu, o armă și mai puternică? Dacă Bamban a dropat acest Glock, poate găsim pe aici vreo armă puternică rău de tot. Știți? Că sunt insule din astea, vedeți? Mai e și... A, nu, aia nu-i. Uite, aia... A, nu, aia am venit după ea. Nu știu, hai să vedem ea. Aici... Sincer, nu văd nimic. Nimic cu ce m-ar putea ajuta. Hai să mai explorăm, că mai sunt insule, gen. Mai sunt insule pe care... Opa! Eu uzi-l pe Siren Head, ce gălăgie face. Scoate sunete pe sirena aia lui. Uite-l acolo! Da, și ceva nici nu să mai trag, că e pur și simplu chinuială degeaba, că nu-l afectează deloc. Bă, fraților, nu îl afectează deloc. Uite acolo, hai să mergem să verificăm. Cu viteză. Cu viteză, notăm pe sub apă. Așa frumos, să nu ne vadă Siren Head. Oricum e blocat acolo, ați văzut și voi. No, hai, dăm pistolul înapoi. Opa. Hai să vedem ea. E ceva ascuns pe aici? Nimic, bă, frate, dar nimic, mă, nimic nicăieri. Și mie nu-mi vine să cred. No, nici acolo nu cred că e nimic. Uitați, vedeți că acolo sunt niște munți. Nu înțeleg cum sunt munți ăștia aici, nu știu. E o insulă foarte ciudată. Eu cred că e în altă dimensiune. Nu știu, așa zic, că e în altă dimensiune. Nu știu, pare foarte ciudat, adică de-aia mă uit și parcă e din altă dimensiune locul ăsta. Nu pot să-mi dau seama ce se întâmplă aici. Deci nu are niciun sens. Bă, da. Bă! Uite, chiar voiam să zic, bă, poate pe piloni ăștia găsim ceva. Chiar e o bombă aici. Siren Head stă acolo. O, nu vine după mine. Ok, și ceva, hai să luăm bomba asta nucleară. Pentru că presupun că e o bombă nucleară, adică uitați-vă la ea. Nu. Deci dacă ar putea să o lovească, ar exploda. Să ce facem. O să o pun aici și o să mă îndepărtez. Sper să nu explodeze până plec eu. Și mergem aici și trag în ea. Și face PUM! Explodează. Și o să explodeze cu tot și cu Bamban. De fapt, Bamban l-am bătut. Adevărat, am uitat că l-am bătut. Deci o să explodeze cu tot cu Siren Head. O să dispară Siren Head. Fraților, o să dispară Siren Head. Ok? Și Siren Head e acolo. Uitați-l, să vedem aia cu mâna aia, să vedem. Trebuie să fie nimerit. Nimerim. Nu pot să cred că nu nimeresc, fraților. Nu vine să cred. Am nimerit. Oh, prea puternică. E prea puternică.